Salutăm să și bine v-am regăsit la un episod de 5M pe serverul Phoenix România Roleplay. Unde-i mă ăsta? Unde ești? Nu știu. Bă, vezi că trebuie să plănuim, trebuie să sculăm ca să... Exact. Pentru Hai aia. să vedem unde e, hai să-l căutăm. Hai să-l căutăm. E ușor, Nu e nici la ușor să baie. mă audă. Da, în baie, nu mai e baia, nu e baie. Stai în gură. O fi în sufragerie? Hai să vedem, o fi adormit acolo? Nu e, bă. Ia vezi, mă, bă, ce s-a întâmplat? Unde e ăsta, mă? Uitați că parcă l-am auzit. Ce s-a Unde? întâmplat? Unde-i mă ăsta? Unde e ăsta, Ia mă? stai aici, mă. Ia stai mă aici. Stai aici, vezi spatele. Vezi dacă e afară. Nu știu, băieți, unde este Francesco. Nu știu unde e Francesco, băieți. Nu e nici afară. L-ai găsit, mă? Nu e nici afară. Ia să ne mai uităm Mamă, pe... dacă mai dă la o dată... Au. O scris să ia ceva în ziar. Da, firar ziarul lor, că îl rup în două. Hai să vedem dacă e sus. Poate n-am căutat noi bine sus. Hai să mai ne uităm la lucruri. Stai să mănânc și eu ceva. Hai, mănânc acolo. Uite-l acolo. Aleu? Acolo în cameră. Uite-l, ia, șș. Stai de gura, stai de gura. Șș. Bă, unde mă e? Ce? Ia uite-l, doarme. A fost obosit, mă. Știi, după zborul ăla. Că a fost obosit. A fost obosit după zborul ăla. Hai să plecăm de aici, hai să plecăm de aici. Vino încoa. Și să doarmă. Aici, aici. Să-l mai lăsăm puțin să doarmă și după aia îi zicem mai ok? Dacă îi zicem după aia, după ce se trezește. Sau mai bine, mai lăsăm puțin acolo. Am verificat stația, să vedem dacă e tot în regulă. Ok. Hai că mă stau și puțin la televizorul. Acum. Mergem să-l trezim? Hai. O luăm pe alo focus aia și hai să Da, vedem și da, reacția are. da. Șș. Bă, trezește Francesco, alo focus, alo focus. Alo focus, hai repede, Unde luați Alo focus, afară. Unde luat foc? Hai repede, Ieșit afară, mă, nu stat aici, mă, ieși. Hai afară, hai afară. Hai că Cum luat, mă, foc asta? hai afară. Francesco, uite, alo focus. Ia uite mă. Francesco, alo Uite focus. mă, Cum luat, mă, alo focus? focus, Uite-mă, uite, alo alo focus. focus. Ăla Aoleu. Mai ți-aduce aminte pe băieții ăștia? Uitat aici. Au Băi, venit, eu nu au venit și ei cunoscut aici. acolo aici, da. Cine băieții ăștia? Băieții noștri, cum nu știi? Zic că Ăia. nu știi că ne certăm grav de tot. Hai Iar așa, mă, Bă, Francesco. au tu venit ăia vorbiți din oraș. serios? Au venit toți băieții noștri. Da. Tu vorbiți serios? Ai venit Clar aici? că vorbiți serios. Le-am dat eu la toți un telefon și a zis că o să vină și ei. Și tu îmbrăcat la ei frumos, și uitat. Păi da, i-am îmbrăcat pe toți așa, eu cu Mihai. Și cu Băi, mine. lăsat eu mulțumit mai târziu la voi. Da. Ai mers salutat la băieți, după aia poate supărat pe mine. Bine. Da. Uite băieți, am pregătit aici pentru Francesco, uitați ce am pregătit aici. Toți Hola, băieți. hola, amigo! Salut! Bă, ce-ai făcut, mă, voi, mă? Ce-ai făcut? Voi venit aici după mine? Hola, mi amigo. Ce Ce tu, pasa? amigo, mă? Laur, tu? Oh, ¿qué pasa, my friend? Ce-ai făcut, mă, tu? Oh, am venit după tine, prietenul meu. Voi Nu te venit las, aici, baltă. mă, voi venit aici, Nu mă. te las baltă, prietenul meu. Bă, eu Niciodată. bucurat, bă, văzut la voi, bă. Oh, la fel, Și la noi, fel. și noi. Stai, Și noi. salutat și eu la voi. Salut! Dar zis Francesco să te aștepte niște surprize. Salut. Și asta nu e o singura surpriză, o să mai avem surprize de genul ăsta. Bă, mie plăcut, bă, voi adus, vorbit cu băieții, venit toți băieții aici. Nu lăsat la noi singuri, mie plăcut Păi da. unit familia din nou. Si, Hai amigo. Francesco, hai, ne urcăm în mașină că mai avem o surpriză. Avem o Ce surpriză. surpriză, băia, bă? Mai avem o surpriză, te urci în O să mașină. spui. Bă, după eu băieți. știți ce vrut eu acum? Ce?
Eu vrut băut ceva, mă, eu foarte Tu vrei fericit băut? văzut la băieții aici. Bine, și ce facem? Ce-ai făcut? Te urci, uite, ți-am pregătit un X6 aici verde. Te urci în el și te ții după băieți. Și băieții o să se ducă undeva. Bă, vorbit cu domn primar, mai venit domn primar aici că dormit eu? A venit și el. A venit și el a plănuit aici cu noi. Ne-a pregătit El a mașinile ajutat astea. și el a ajutat la voi? El El. Ne-a dat Ne-a mașinile astea. ne-a dat mașinile astea, uite-le aici, cu toate. Dat la voi mașini. Da, da. Hai, mers unde vrut voi mers? Te ții după băieți. Da. Ok, amigo, ok. Veniți. Hai. Mergem așa ușor. Hai, sus. Mihai, în ce Hai, mașină Hai că urcăm? La ușor. Haide, Hai, în mergeți. Dodge. Haide băieți. sus. Hai. Hai băieți, ne mergem cu toții la următoarea surpriză, ca să zic așa. Mergem să bem undeva, toți. Oh. Bă, văd că i-a plăcut surpriza, bă, Mihai. Da, cum să nu... Ia uite, mă, cât de frumos suntem. Da, da. Am zis, bă, o să mai facem surpriză de genul ăsta, bă. Da, cum să nu... Stai să nu audă nabii, că mai și dacă are geamul ăsta, ulu, nu audă. Păi noi avem geamurile închise, mă. Atunci, hai să hârlăm. Mamă, cât suntem, băi, n-ai, mă, cât de frumos. Da, da. Cât... E super, super. Cum să nu fie super. Sper să-i placă și surpriza asta la Ante. Da, da. Bă, știi ce n-am pregătit noi? Ia zi. Petițe, bă, acolo. Lasă-le, mă, de la încolo pe ale. Aoleu, frân, Aoleu. dacă sunteți buni. Trebuie să mai mă ocup eu un pic de ei, cu condusul ăsta, că nu prea-mi place. Ia, ce e aici? Tu te-ai ocupat de asta, bă, Mihai? Ușor, bă, băieți, ușor. Hei, Haideți că Ușor, mergem, ușor. mergem la Haide, piscină și pe ploaie și pe vânt. Alele, ce plouă. haideți. Francesco, Asta veni și cu ploaia. Si, Francesco a venit cu ploaie. amigo. Oh, Eu venit ia cu, uite. cum o se zice, norocul. Oh. Francesco, dar ce păr frumos ai. Si, amigo. Bă, cred că Unde- plouă unde acum, mergi băieți, noi nu știu acum? dacă Aici, plouă. aici, Spate, vină spate, după mine, țineți vină cu după băieți. mine. Nu, pa, Nu dar nu aici. e la casa cealaltă, bă. Lăsați-mă Am pe parcat Francesco aici doar. primul, acolo. Bă, Nu, voi nu, că greșiți. asta... Ăla Nu, de nu, ce spui nu. la casa cealaltă? Nu, asta, Aici, am crezut că mergem la aici casa e lui, asta e piscina, casa... alo. Voi Asta e speriați casa la mea, mine, asta mă. e casa mea. Asta e casa Mă, mea. tu Am luat crezut că la casă, casa... mă, nebun. Da. Am vorbit cu primarul, Ia am luat uite. în rate. Eu uite, bă, ce e Ia aici. uite, Ia uite e ce și- piscină e Lăsat și- la mine, dat în minge, lăsat la Dă-i. mine, jucat fotbal. Ia. Hai, dă-i. Cred că-ți plouă acum, băieți, dar la Hai, mine mă, nu se dă-i vede ce că am faci? oprit Fugiți, ploaia. bă, fugiți, bă, fugiți. Ce faci? Fuge Dat bine gol, de dă-i, acolo. Dă-i, bă, gam... Băi, eu Băieți, foarte haideți să fericit, facem amigo. și noi, băieți. Hai, eu zic să Francesco, facem și hai noi să facem o baie. Haideți. Băi, eu vrut prima dată vorbit cu voi toți. Pentru Francesco, că eu vezi că văzut acolo la aici- voi. Francesco, vezi că aici la baie, când intri, nu se dă să pun. Mamă, ținut că eu bătut la bombalul ăsta. Gata, gata, gata. Mie dor de Gata. bătut la cineva. Aoleu. Las că o să avem fraier să-i bătem. Ăsta Bă, e sper și să- bombalul ăsta. Eu sper nu mai să- avut pe cine bătut de când plecat el. Sper să-ți placă, Bine, de când bă, plecat Francesco, o să mai te aștepte surprize de genul ăsta. Bă, eu Facem mulțumit un grătar? frumos că voi vorbit cu băieții și la băieți mulțumit frumos pentru că voi venit aici și e făcut la familia din nou. Poate eu vrut vorbit acum cu voi și spus ceva. Ia spune. Ce spus voi, noi făcut la familia mare? Cum o se zice, mă? Cum Mafie? se zice, mă? Clan? Mihai- Clan? Clan. Plan? Familie. Da, ar merge. Si. Oh, Ar Avem merge, nevoie de băți. arme. deci Ce fiți spus Clan atenți. Half? Da, sau familia half. Family half. Așa ne Dar o punem. să ne trebuiască Mers. arme, bă, Francesco. Ascultați. Bă, nu vă faceți probleme tale, Ăla că mă- sunt ăla mă- deja ăla mă e pe vărăm. organizate. Ăla Sunt mă- deja organizate ale. Uitați la ăla, mă, ce sărit de fericire. Ia. Băi, Sare de ascultat fericire. aici. Eu vrut acum noi cum se zice, mă, Petrecere? petrecere. După aia noi, mâine dimineață, mers împreună, vorbit cu domn primar, sau dat la mine un primar, eu sunat, vorbit cu primarul ce spus și poate noi mers luat arme pentru Da, clan. da. Francesco, Si, amigo. vrei să spun ceva? Si. Că primarul deja știe de alea, o să le primim. A, voi vorbit?
Da, da, Eu vorbit Francesco. deja cu el, o să le primim mâine, o să le luăm mâine. Sunt Perfect. deja împachetate în camioane După ce tot. băut, mâncat, făcut grătar, mers acolo la noi, acasă, stat acolo și vorbit și făcut plan. Mâine dimineață mers todos, luat mașini, mers luat arme pentru mafia. După aia a început tare în orașul ăsta. Eu vrut arătat cine noi la Clar, familia clar. în orașul ăsta. După aia a mers, dat jafuri, voi știut ce a făcut noi tot timpul. Da, facem jos și ia de stați mă un pic, băi, ia stați un pic. Până una alta văd că parcă e un grătar în colțul aia să pună unul să ducă ceva să cumpere. Bă, Prea chiar se foame. duce repede până la magazin, că a văzut că e Hai aici că un mă magazin duc eu, repede. mă duc Să ia eu, niște mă. mici Mi-e și foame. ceva. Uitați, că mă ieșit duc eu, soare, stați să mă ieșit îmbrac. soare. Uite-l pe ăla. Mamă, sări în piscină fără Stat pe noi. la aruncat. Uitați, i-a udat fericit la Francesco, el. Hai, lasă-ți băieți, hainele pe săriți, mă, jos. Vezi, bă, să ieși Băieți, niște... mă duc să iau grătare, mă duc să iau Deci fiți grătare. atenți. Du-te Bă, și ia trei și niște să- muștar. la noi, Bă, Francesco. bă, la Ok. 3 sărim toți în piscină, hai. Stai să-mi dau și Stai, hainele stai. jos. Puneți-vă toți pe poziții. Toți în linie. Pus așa, mă, pus așa toți aici. Așa, gata, stai Stat așa. aici, stat aici. Puneți-vă toți așa, de mâini. Hai, de mâini toți. Bă, la 3 sărit. 1, 2, 2, 3, sărit. dă-i. Uitați pe ăla dat cu capul în bară, în ăsta. Dacă m-am întrebat, băieți, de ce... What the fuck? Mă toluniști. Băi, Uite, Francesco, Deci, capul meu nu mai e în What cap. the fuck? hotărât, da? Noi Da, mâine da. mers, făcut Ce-s naiba, afacerea negru pe cu- picioare, băieți? după aia facem lege în orașul ăsta, da? Si, Că te amigo, avem tu pe- nu te știu avem noi pe- ce făcut? O, păi pe tine te avem Care lider, am- vere. Uitați, mă, dărâmat la tine. S-a cum o buguit fi caracterul, tipul băieți. Wow, bă! Care a Hai, dărâmat mă asta? Ce uite-te mă, Îl plătiți, mă, pe ăsta, băi, îl plătiți care l-ați dărâmat. Doi, să o mut. Cine Ia-ți-o plecat minte, după mâncare? Nu știu, un nebun, că nu mai vine. Băi, Las că ascultat aici. Ce Ia-ți-mi- vrut eu făcut Veniți, mă, acum. încoa. Băi, Să toți așa, aici, băieți. Chemat Opa! la toată lumea. Uitați la ăsta, mă, fericit, mă. toți aici, mă, mai rapid. Eu mă bucur că ai venit printre noi. Hai, Uitați aici, fericit. Eu vrut spus la voi, așa, voi găsit, făcut în stat, eu nu am avut cuvinte la mine, obosit, nu dormit mult. De pe avion, Noi am avut nevoie mărit la familia. așa. Eu dat acolo anunț în ziar, așa. am avut nevoie oamenii pentru curățat. Mhm. Hai că veni ăla cum Voi, eu Băieți! cunoscut la voi de mult, tăcut, bă, venit aici, Ui, se Ce pare ai, mie mă? să nu mai am Așa, sprâncene, băieți. stat aici, ascultat. Zi, Francesco. Mă, nici sprâncene, what the fuck, ce Eu caracter ăsta. cunoscut la voi foarte mult timp. Voi a testat oamenii care i-au adus aici pentru la familia. Ok? Ok, ok. Sigur. Făcut la familia mare. Când mers dată jaful bancă, noi umplut banca. Ok? Da, Ok, ok. îți dai seama. După aia noi dat exemplu la voi, luat afaceri, făcut afaceri. Ce ai, bă, de Nu dai bătut mine? pe la ăla, bă, uitați mă, bătut la ăla. Bă, nu bătut, mă. Mă, ce are asta cu mine, mă, Francescu? Uite. Ok? Da, Mers, da, Francesc. făcut grătar, eu mers, Așa. dat unul telefon la primar. Ok, ok. A, eu uite, se apucă ăla. Așa, Hai, dai mai bună niște cu mine. sfaturi pentru noi? De la Verităi din Italia de acolo? Nu, eu nu am avut sfaturi. Poate mâine vorbit și spus mai multe. Așa, Vorbit cu primar. Verităi. Si. Francesco? Mers făcut grătar spus la tine. Francesco. Mers făcut grătar, Francesco, si, amigo. Hai să prezint salutul nostru. Gen, toți. Salutat, amigo, salutat. Toți, uite așa, ia. Mamă, ce mi-a dat... Asta să fie salutul nostru. Mamă, ce dă ăla cu palmele să Hai, moară. amigo, tu ai arătat salutul? Hai, că mai sară Gata. în piscină. Băi, ascultat aici toți. Stai așa. Bă, ce gata sunteți, mă? bătut, gata băi, bătut ce sunteți acolo. aici? Ia zi. Mici? Uai! Ăsta salut la noi. clan. Mamă, nu Da, mai... da. Bă! Am uitat la ăla, sărit în cap. Bă, stați aici, făcut grătar, da? Eu sunat la primar. Da. Ok, ok. Haideți, mă, mai repede cu grătar la că vei la bătaie. Hai că Dați-vă Eu de am lângă adus ăștia, carnea, dați-vă de treaba lângă... voastră. Hai băieți că mă duc și eu Dați-vă. puțin până la mașină că mai am uitat ceva pe acolo. Ia cheile, bă, ia cheile, mă. Dăm cu cheile. Ia-le de aici. Miau. Mamă, Hai. fix în cap. Bă, Mihai. Bă, care e 5-0?
Deci cam atât a fost cu acest episod de 5M pe serverul Phoenix România Roleplay. Și dacă vreți voi și voi să intrați pe server, aveți link de la serverul Discord, de la cei de la Phoenix România Roleplay și aveți și IP-ul dacă vreți să vă conectați pe server sau scrieți direct acolo pe 5M, scrieți Phoenix România Roleplay și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Let's do it.